Salutare la toți și bine v-am regăsit pe canalul meu. Astăzi o să mă joc 99 de nopți. O să mă joc 99. Pentru partea aceasta este partea a treia. Pentru partea a patra adunați 15.000 de like, 15 like-uri. Aceasta este partea a treia. Așa. Hai să vedem. Și pentru mai multe videoclipuri nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel dacă mai vreți astfel de episoade. Mă duc să vânez iepuri. Așa. Pe partea altă. Și pentru mai multe videoclipuri nu uitați să apăsați butonul de like. Așa. Mă așez aici. Da, merge, mă explorez. Nimica. Și pentru părțile următoare nu uitați să apăsați butonul de like. Așa. Cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați.